Mere, Da. a apărut roșu. Alb, verde, alb. A, ăla da, roșu jos, ăla. Ăla, pâlpul. Servus. Borat. Servus Borat. Hai să vedem cum ia ăla curba. Și te iei și tu după el. Asta-l dau lui? Da, la prostul ăsta. Sus, deci du-te așa lung. Așa. Poți de ăsta, poți. Sus, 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 la munte, sus. Ce zici? Hă? Unde e mers sus? Sus, la munte, sus. Uite-te de acolo, oceanul, tate. Ți-am zis că ăsta e vaporul. Da. Dar nu ne-o lăsat mai repede câinii ăștia. Maică, taică, vedeți și voi pe unde am fost. Vă salut de la Gigi. Vă pup. Uitați ce fain arată. La prietenii noștri francezi. Și pe colegul Michi, și-l vedeți și pe el. Prietenul meu de suferință. Da, așa. Uite, am mers pe Canada, Toronto. Până la Canada nu ne oprim 2 săptămâni. Mâncare nu ne-am pus cu noi. Las că ne dă ăștia pe vapor. E filmează și intrarea asta, sim. Minunată. Vine remorca, mă. Acolo îi vine săraca. Numai încet, încet. Vezi că dobitocul să-ți spună unde să mergi. Dobitocul. Și tu mergi pe unde zice el, prost. Când oprești, deci când oprești, schimbi diagramele între ele. Da. Zi ceva, fraiera. Nu, opresc-l, opresc. Mă lasă și mai mari goleacă. Da? Salutăm pe toată lumea din Canada, din România și de peste tot cei care ne văd. Merem și noi sus și băgăm în noi ca porcii. Exact. Așa. Până în față. Da, Acăr ne scoboară înapoi jos am. Așa. Aha. Numai încet, numai încet. Cât mai pe stânga, nu? Da, bun. Poți să-l opri.